femeia. Singurate că mă așteaptă ca să-i vin acasă. În lipsa mea, ea se gândește numai la mine. Ea, cea mai dragă și cea mai aleasă dintre roabele sublime. Îi se face rău de singurătate și stă și spală tot timpul podeaua până o face de 14 carate și tocmai se calce pe dânsa richeaua. Ea spală zidul casei cu mâna ei și atârnă pe dânsul tablouri să se bucure derbedeul căzut de la ușă în ecouri. Ea și așteaptă bărbatul bețiv ca să-i vină acasă. Și degetele albe și le mișcă lașciv pentru ceava lui cea frumoasă. Pregătindu-i-le de dezbătat, ea ține în boluri și seama acră. Părul lung și negru și-l întinde de la ușă la pat, să nu greșească bărbatul niciodată drumul predestinat. De ce te-ai fi iubind, femeie visătoare, care mi te încolocești ca un fum, ca o viță de vie în jurul tâmplelor, mereu fragedă, mereu înduitoare. De ce te-ai fi iubind, femeie ginga și ca firul de iarbă ce tai lună vărate când două? De ce te-ai fi iubind, ochi melancolic, soare căprui trăgând după el un cer de miresme cu nouri subțiri, fără de umbră? Draga mea, iubita mea, femeia mea, bine ai venit din totdeauna. Ce bine că ești, ce mirare că sunt. Două cântece diferite, lovindu-se, amestecându-se în frigurata neasemuită a luptă a minunii că ești, a întâmplării că sunt. Acoperăm inima cu ceva, cu umbra unui copac sau mai bine cu umbra ta. Și viața mea o iluminează sub ochiul tău verde la amiază. Mai lasă-mă un minut, mai lasă-mă o secundă, mai lasă-mă o frunză, un fir de nisip, mai lasă-mă un anotimp, un an, un timp. Femeie, ce bine că ești, ce întâmplare că sunt. Nichita Stănescu.